Un nou test. De data asta vreau să încerc să strâng toate firmiturile de pe canapea, pe care sincer n-am reușit să le strâng de o grămadă de vreme. Așa că am setat aspiratorul pe... aici nu se vede, dar este pe modul mobilă, aici, pe canapea. Este un pic 2 grame. Uitați, se vede. Am montat un alt cap pentru locuri înguste și îi vom da bice. Bineînțeles, cu ajutorul aspiratorului nostru Power Pro Expert. Wow, rezultatele sunt minunate. Arată ca nouă canapeaua. Nu am mai fost așa curată de când am cumpărat-o. Minunat, foarte încântată. Mulțumesc, Power Pro.